Mărire în cer lui Dumnezeu și pace pe pământ oamenilor de bunăvoință. Dragi tineri, dragi iubiți credincioși, iată trăim marea sărbătoare a Crăciunului, așa cum o numea Sfântul Francisc, sărbătoarea sărbătorilor, motiv pentru care fiecare dintre noi, până și animalele, spunea Sfântul Francisc, sunt chemate la sărbătoare. Sărbătoarea pe care noi o celebrăm astăzi este întruparea Fiului lui Dumnezeu, întruparea cuvântului divin al Tatălui Ceresc. Peste câteva zile celebrăm, iată, sfârșitul anului și fiecare dintre noi, mai mult sau mai puțin, este invitat să facă un bilanț. Și cei mai mulți dintre noi ne întrebăm, oare cât bine am făcut anul acesta, am fost un om bun, am fost un creștin bun, oamenii de afaceri se întreabă care sunt câștigurile lor, dacă investițiile lor au fost cele de succes. Liturgia zilei de Crăciun ne invită în felul său la un bilanț și ne întreabă care este cuvântul care dă sens vieții noastre, pentru că, în fond, fiecare dintre noi are la bază un cuvânt. Cuvântul despre care ne vorbește liturgia este nimeni altul decât cuvântul lui Dumnezeu Tatăl întrupat în Fiul Său, Iisus Hristos. Cuvântul care ne însoțește pe fiecare dintre noi și care dă sens și semnificație existenței noastre. De aceea nu există un alt bilanț, o altă explicație a vieții noastre decât și un alt sens pe care nu-l putem găsi în altă parte decât în pruncul Iisus Hristos. Prunc care s-a făcut om. În pruncul Iisus își găsește sens existența noastră. În pruncul Iisus astăzi, când trăim aceste vremuri pandemice, ne întrebăm ce sens are sărbătoarea Crăciunului? Cum am putea noi să trăim sărbătoarea Crăciunului? Dacă Fiul lui Dumnezeu, cuvântul întrupat, nu a ezitat să se facă om și deci să trăiască în lumea precară, să trăiască în milostivire, să trăiască în umilire, în sărăcie, să devină dependent de grija altora, cu atât mai mult noi putem privi la El și să primim curaj. Pentru că sărbătoarea Crăciunului este despre a da sens existenței noastre. Orice tristețe, orice suferință, orice umbră de păcat capătă un sens, capătă o speranță. În cine? În Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, făcut om pentru noi. Așadar, suntem invitați să dăm spațiu luminii divine care ne este oferită în cuvântul lui Dumnezeu făcut om. În El, Fiul lui Dumnezeu, viața noastră capătă un sens. Chiar și suferințele noastre, chiar și durerile noastre capătă un sens. Iar toate suferințele noastre, toate durerile noastre nu au ultimul cuvânt, pentru că ultimul cuvânt îl are speranța noastră, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, făcut om. Pruncul Fiul lui Dumnezeu, pruncul dumnezeiesc. Vă doresc, dragi și iubiți credincioși, să aveți sărbători binecuvântate. Pruncul Iisus să aducă familiilor dumneavoastră pace și liniște sufletească și toate întristările, toate suferințele, toate durerile să capete sens în Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Pace și bine, Crăciun binecuvântat în Domnul!